probabil de la emoție. Altceva mai percepi în afară de bătăile inimii rapide? O altă emoție? O stare? Nu. Ok. Rămâi așa cu atenția pe tine și permite corpului tău să scoată la suprafață toată informația pe care tu ești pregătită să o înțelegi, să o accepti, să o primești, să o transformi, să o elimini, astfel încât să te eliberezi și să devii independentă, să-ți recuperezi toată puterea în aici și acum. Caut-o-identific-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea, Amalia, și spune-ne cum o vezi pe Aurelia. Am găsit-o într-un beci al unei case foarte întuneric acolo. N-am putut să mă apropii de ea pentru că am văzut că a început să se lase de seară. Foarte repede se lăsa seara. Cineva, ca un fel de soldat, dar nu îi percep fața, am perceput că a scos-o din beciul ăla, iar ea e legată fedeleș de sub picioare până deasupra capului într-o plasă din asta cu ochiuri mari negre de pescuit. Și la spate, prinsă cu mâinile la spate și are ca un fel de, pe lângă faptul că are un nod foarte mare de jur împrejurul mâinilor, mai are și un băț din ăsta băgat printre mâini care îi atârnă așa pe mijloc lung spre perinichi, așa, știi? La fel, și picioarele le are legate fedeleș și văd că vine, o aduce așa de piept, o târăște și o prinde pe un stâlp din ăsta de înaltă tensiune, de ăsta de fier. O leagă de stâlpul ăsta, îi cască gura printre ochiurile astea măricele așa ale plasei ăștia, îi toarnă o substanță, pare a fi un fel de benzină, pare, dar îi provoacă arsuri foarte multe substanța asta și după aceea o ia așa de gură, îi dă o palmă și se îndepărtează. La câteva secunde după ce a înghițit substanța asta, percep că becul de la stâlp începe să lumineze. Și atât. Atât? Este o scenă reală dintr-o viață trecută sau De acum. din această viață o linie paralelă? Nu, de acum. Asta facea partea ei subliminală în prezent. Deci ea cine este? Cea legată de acolo sau cea care? Ea este cea legată. Și de când se află în situația asta? De 1 an și jumătate. Dar ce s-a întâmplat? Cum a ajuns în asta? Mergi la începuturi. La început Schimbare bruscă de vibrație. Păi și cine a legat-o? O percep foarte luminoasă, foarte centrată, foarte ok, are un câmp destul de mare și la un moment dat o percep intrând într-o aglomerație. Afectează foarte mult cu câmpul ăsta al ei prin aglomerația respectivă, dar pare foarte nepăsătoare. Și la un moment dat percep de jur împrejurul ei, parcă îi se mișcă imagini cu diferite faze care în ea parcă începe să clipocească anumite chestii. E ca și când îi reamintește anumite emoții pe care le-a trăit în copilărie, în adolescență. Chestiile astea o face să percep că începe să o facă să le dea atenție. Și în momentul ăla e ca și când parcă câmpul ăsta nu se extompează, dar parcă începe să se închidă. Și atunci e ca și când percep pe cineva că la un moment dat, cu cât se închide, devine mai tristă, mai supărată, mai tristă, mai bosunflată, mai moroconoasă, cineva îi bagă mâna în gât și e ca și când o zvârle în beciul ăla. Ok, deci a prins-o pe frecvență joasă și a capturat-o o entitate. Spiritul meu spune că aș putea să spun și mai scurt de atât.
După perioada de metabolizare în care i s-a lucrat în sesiunea Așa. respectivă, a fost foarte delăsătoare, a acordat foarte multă atenție 3D-ului care tot timpul a încercat să o tragă În în amintirile familiar, trecute, da, în familiar, iar ea a căzut, este exemplu perfect de uman care Victimă. cade în capcana perfectă. victimă a trecutului. Super explicație, bine, Amalia, foarte bine. Am înțeles care este cauza suferințelor ei. Bun, acum trebuie să o scoatem de acolo. Hai să vedem cine este cel care a captat-o. Un draconian. Îl cunoștea sau e nou? A apărut pe frecvența ei de atunci? Nu-l cunoștea, dar a fost în câmpul ei și a fost îndepărtat. Și a mirosit-o și s-a întors. Nu a mirosit-o, Da. a rămas în prejurul ei, Împrejur. cum ar veni, drept Și o vedea răzbunare, permanent înseamnă. drept răzbunare ca să o prindă iar. Era ispita perfectă, era momeala perfectă. Draconianul respectiv a apărut, acum vorbim despre el, și spune că oricum la cât de slabă este, o va prinde de câte ori va avea chef. Pentru că e delăsătoare. Și nu are personalitate. Asta am vrut să-i zic eu de la început, că trebuie să știe ce vrea, să pună punctul pe ei, când își dorește ceva să rezolve, dar hai să vedem de ce nu poate să facă asta, pentru că trebuie să aibă ea pe undeva ascuns un program, un implant, un ceva. Bun, mai are și alte contracte pe lângă ăsta? Sau are Singura chestie care îi activează spiritul ei, spune că deși nu mai are click și declic cu spiritul ei, spiritul ei este în preajmă. Spune că are atât de multă nevoie de apartenență în interiorul ei, încât se conectează foarte ușor la egregorul apartenenței și la conștientul colectiv și de acolo imediat și le preia. E ca și când cum să spun, e ca și când bei tu apă de izvor, acolo, Ioana, unde ești, și la un moment dat vii la mine, da? Deci te muți la mine, nu mai bei apă de izvor, că n-am apă de izvor, îți dau apă de la ghiuvetă, știi? Deci, practic, tu așa ar trebui de acum încolo să bei doar apă de la ghiuvetă. În schimb, cum te duci și mergem la sora mea în vizită și sora mea are apă de izvor, tu imediat o recunoști și cunoști gustul. Așa și ea cu programele din conștientul colectiv. Odată ce le-a avut, tot timpul le va recunoaște și ținând cont că ea are nevoia de a aparține cuiva, cum nu a aparținut în copilărie, imediat se identifică cu familiarul, parcă și-l caută. Da, obișnuința a doua natură, se zice. Unde ai fost obișnuit, trage minte acolo. Chiar dacă nu ți-e tocmai favorabil. Da. Și mai îmi dă un exemplu. E ca și când trăiești într-o sărăcie lucie cu frați, dar ai armonie, ai ok la țară acolo, dar ai sărăcie lucie, dori pe un pat din ăla improvizat din pământ, cu un covor din ăla vai de capul lui, da, și te bucuri când ai o pită din asta în mână, te duci, crești mare, te duci la casa ta în care totul este bine, confortabil, frumos, dar parcă gândul tot te duce acolo și cum prinzi liber, tot te mai duci la țară, că e casa părintească, că sunt amintirile, că sunt... Da, ți-e dor de starea aia, oricâtă... Corect. Câtă sărăcie a fost, da, așa este. Bun, deci asta i s-a întâmplat ei atunci și acolo, s-a întors automat la vechile obiceiuri, la vechile programe, la vechile stări. Mai are un contract, vreo legătură, a mai prins-o cineva, să chemăm toate, dacă a mai ascuns ceva, mai are ceva entități? Cu Dracos, da. Deci ăsta e un draco reptilian și mai are cu Dracos ceva? Nu, ăsta e un draconian. Draconian, așa. Când ai zis dacă mai are contracte și ceva, spiritul meu l-a chemat și n-a venit decât Dracos și cu ăsta, cu draconianul. Draconianul nu are contract, în schimb ăsta, Dracos, are contract cu ea pe suferință, pe umilință, pe critică și pe întoarcere la origini. Dar când zic întoarcere la origini, se referă întoarcere la toate undele de formă
joase suferite Din trecutul ei. de-a lungul vieților. Da, corect. Și cu Iahve? Mm-mm. E dezlegată de cununie, de botezul fetei și așa? Când l-a chemat spiritul meu pe Iahve, a zis că da, nu mai are treabă cu asta. Ok, copii, holograme, ceva? Mm-mm. Nu are. Nimic, nici primul om n-a venit. Ok, înseamnă că nu s-a legat la ei. Nici nu avea cum, pentru că era ținută strict sub tutela draconianului respectiv. Bun. Iar asta, faptul că o lega la bec să lumineze, e ceva de genul, spune Dracos, că ăsta este un exemplu pentru toate părțile subliminale care aleg să iasă de sub tutela lor. Drept dovadă le demonstrează pe față că nu le mănâncă energia, că se poate lipsi de energia lor, în schimb o consumă prin luminarea becului respectiv. Adică e ca și când luminează în întuneric, e umilința supremă pentru o parte. Da, luminează fără sens, pentru că nu luminează pe nimeni, doar să lumineze. Să le sature de lumină. N-ați vreo lumină? Uite aici, luminați voi așa. Corect. Răzbunarea supremă, da. Asta se întâmplă, ceea ce bănuiam și eu la început, că sunt așteptați la cotitură, chiar și în cazul ei s-a întâmplat cam așa. Da, asta a fost. Bine. Un singur contract să-l ardem, da? Da. Un foc purificator, Aurelia, și cu toată puterea ta, cu toată dorința, creezi un foc purificator și dai comandă să-l arunce, să-l destructurezi acum pentru totdeauna, pentru că tu îți menții intenția de a te elibera de tot și de toate și de a lumina pentru tine, nu pentru alții, a fi lumină la propriul tău drum, în propriul tău câmp luminezi pentru binele tău suprem. Da. S-a ars, așa. Și hai să vedem în interiorul ei, Amalia, ce mai descoperi? Ceva Până în interiorul ei, între timp am făcut camera de lucru, trebuie să-i scoatem plasa asta și lemnul ăsta și nodurile astea. Asta o împiedica și să vorbească, asta o împiedica și să gândească, asta o împiedica și să vadă. Asta îi provoca 96% din blocaje, spune spiritul meu, în timp ce o dezleagă. Plasa aruncată de dragonian. Era făcută fedeleș, parcă ar fi o albină în plasa unui țânțar. Ai văzut? Exact așa era făcută. Și la picioare acum mai desface nodurile alea și la mâini, cu mâinile la spate, și avea și un băț băgat așa drept, de-i provocat dureri foarte acute de mijloc și de rinichi totodată. Și soluția aia care i-o turna pe gât îi provoca arsuri și la propriu și la figurat. Aia o făcea să lumineze forțat. Da. Și la cap percep că îi bloca foarte mult conexiunea cu sursa, adică ea se străduia să o facă în fizic, dar nu avea nicio șansă să o facă. Îi provoca și dureri de cap, îi provoca și nervozitate, îi provoca și vedere încețoșată. O altă chestie care îi percep, cum a spus ea, la claviculă și la mână, dar nu e doar clavicula dreaptă și mâna asta, cum îi spune, și umărul drept. Percep, cum să spun, ca și din plasa asta, în momentul când o desface, o sfoară din asta din plasă care o lega strict pe aici, pe la umărul drept, clavicula dreaptă, îi cobora pe sub sânul stâng, pe sub coaste și era legată, era dusă sfoara asta la mâini, cum avea mâinile fedele și legate la spate. Dar ea simțea foarte mult când încerca să se miște, că obosea din poziția aia. Simțea foarte mult durere la claviculă, la umărul drept și sub coaste, sub sânul stâng. Da. Așa se explică starea în care se afla ea. Da, de amorțeală, de moleșeală, de confuzie, de uitare, și neputința de a acționa, de a face tot ce-și... Da. Bun, asta este.
Până evoluăm, așa se întâmplă, mai ne împiedicăm, mai Soluția cădem. asta percep că și la rinichi a afectat ambii rinichi. O să spun ceva? Da. Eu am probleme cu rinichi de când am avut 14 ani. Am avut nisip la rinichi și de atunci tot timpul erau perioade în care mă durea ba unul, ba altul. Da, deci frecvența asta o emiți de mult. Și iată că te-a surprins și aici. Da, Cu păi s-a dus frecvența unde a scăzută. avut... Vulnerabilități, sigur Exact. că da. Și la ovare văd că s-a dus. Și în zona genitală s-a dus. Și la genunchi s-a dus și a afectat cartilajul. Și în călcâie percep că s-a dus. Și în toate, cum îi spunem, Încheieturile, articulațiile? corect, în toate încheieturile ei. El le-a făcut foarte rigide. Bine, ea oricum este foarte rigidă când a stat și nemișcată. De-aia îmi perceput Atâta eu așa timp. rigidă la început. Da. Și mentalul e rigid, că nu reușea să iasă de acolo. Corect. De acolo și, cum să spun, faptul că nu putea să intre bine, de fapt nu putea să intre bine. Prea puțin din energia părții subliminale intra în corpul fizic. De acolo și senzația asta că pierde energie, că e frig, sau că e foarte cald, sau că tremură, sau că e nervoasă, sau că e... Adică parțial deconectată. Dezechilibre foarte mari la chakra rădăcină, la chakra sexuală, sacrală și la chakra plexului solar. Alelalte aproape de inerte, inimă, gât și coroană. Asta, cum îi spune, singura care funcționează foarte bine este chakra celui de-al treilea ochi. De acolo și captează foarte bine și, într-adevăr, a captat o hologramă, dar n-a fost, cum să spun, a fost Draco reptilianul care venea și îi păzea partea din fizic și îi arăta, îi proiecta o hologramă a unei siluete de femei pur și simplu ca să nu-l recunoască. El era sub forma de siluetă, nu că o trimitea pe ea sau îi aducea din urmă o hologramă. Da, nu. Îi punea o hologramă ca să o vadă, să-l vadă eronat. Foarte multă energie stagnantă, tot așa, în special pe mâini și pe picioare de la genunchi în jos. Foarte multe abuzuri sexuale în energetic, de acolo și lipsa plăcerii sexuale din fizic. Foarte mulți paraziți astrali în intestinul ei și în splină. Coloană puțin deformată. Și ca unde de formă regăsesc foarte multă nervozitate, foarte multă tensiune, foarte multe griji, după peste tot le scoatem, foarte multă durere, foarte multă absurditate, foarte multă nevoie, la fel de multe lipsuri, foarte multă carență de iubire, carență de acceptare, așteptare, la fel, după peste tot ele. Confuzia o scoate din ochi, din cutia craniană și din ceafă. Judecata o scoate din gât, din stomac, din inimă. Critica o scoate din ficat, din splină, din rinichiul stâng. Imposibilitatea de mișcare și de alegeri, le scoate din zona genitală, din zona abdominală, din piciorul stâng. Vinovăția o scoate, vinovăția, tristețea, mila, le scoate din plămân nu stâng. Frica. Frica.
Eu scoate din piele. Am să spun ceva. Zi. Acum o lună am făcut urticarie. Chiar în perioada dinainte de a vedea holograma și exact după o zi după ce am avut starea aia între lumi, ca să zic așa. Te-ai speriat tare atunci, ți s-a accentuat frica, adică. Eu și înainte de asta eu fusesem plecată la seminar în Belgia Mm. și am fost foarte, foarte stresată, asta e clar. Ți-a scăzut mult Și vibrația, da, exact. una peste alta. Bun, scoatem și frica. Teama de eșec, Amalia. Rinichi și gât. Rezistența la schimbare. Picioare, cap și zona pieptului. Nervozitate. Gât, zona pieptului și ochi. Îndoială. Tot. Neputință, tot. Oboseală, tot. Nesiguranță, tot și îmi blochează. Bine. Hai să curățăm și... Vezi dacă mai are ceva până jos la picioare. Modificări ale centrilor energetici. Am zis. Ai zis. Liniile de potențial de suferință, dacă nu mai are nimic. Pe confuzie, foarte multe. 4 create. Confuzie, neîncredere în ea. Să scoată tot, să curețe tot. Deconectare de la egregoare și conștiințe colective. Acum pentru totdeauna. Să se conecteze mai bine la ea în timpul în care își folosește pentru a se conecta în altă parte și a avea, aș crea un spate, așa zis, spate protector, mai bine să se conecteze cu sufletul și cu spiritul ei, să-l invoce mai des, să colaboreze. Astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da, a deconectat astea, mă uitam ce își pune pe linia asta de potențial nouă. Eram puțin mirată, pentru că nu am auzit nimic de prăjituri, de cofetăreală, de patiserie, de chestiile astea. Nu-mi place. Și-a pus Nu-ți place să mănânci sau nu-ți place să le faci? Să le fac. Tocmai. Și-a pus și un stand de patiserie și a pus și o chestie din asta pe care pictează. A, da? Are și pictura. Una lângă alta. Are de ales. Fix una lângă alta și le-a pus. E aici standul, dar ți-am spus, este și cofetărie și patiserie pe el, tot așa, niște gogoși foarte frumos colorate, cu pietricele de-astea foarte colorate, și aici un tablou mare pe care pictează ca un fel de coadă de păun, foarte colorată. Frumos. Adică colorez pene. Este o simbolistică, știi asta, ca să te facă să înțelegi că îți place culoarea, îți place... Stai că ea avea... Ca să o facă să înțeleagă că ea are nevoie de frecvențe ridicate. Frecvențele colorate sunt frecvențe ridicate, spune spiritul. Și în momentul când pictează culori, în special culorile curcubeului, asta înseamnă că ea se încarcă cu acele frecvențe și nu mai pică prada atât de ușor. Și își mai și temperează mentalul ca să circule, să ruleze, cum îi spune? În gol sau în... Nu, să ruleze de la sine. Aha, da, automat, în mod automat. Da, exact. Repetitiv, automat. Dar ea spunea că are frică de pene. Da, are frică de Care pene. e cauza? A murit într-o viață torturată cu pene. Deci chiar am spus, serios, deci atât de urât, nu le suport nici să le văd.
Și mai ales când merg la clienți să fac acasă curățenie, fetițele lor au pene Au... în cameră și le spun de Mhm, fiecare dată. Deci exact frică de moarte. Am și spus o dată, mi-e frică de moarte de ele. mhm. Nu, Hai să scoatem poftim. frica asta, dacă e ascunsă pe undeva, Maria, frica de pene. O să-i ștergem Tot în amprenta. piele. Tot cu Poftim? pielea e legată, tot de piele e legat. Da. Tot în piele este înmagazinată amprenta fricii de pene din viața trecută. Să ștergem orice amprentă, orice informație, orice amintire, orice gând, orice frică, absolut toate. Acum, dintotdeauna, îți imaginezi, hai să înveți să lucrezi, Aurelia, îți imaginezi din cap până în picioare o pieriță, așa, o husă, o îmbrăcăminte cu această frică și o scoți așa, o tai, e un exercițiu care mi-a venit acum, o tai într-o parte prin față, da? Și cu ambele mâini energetice, chiar observi cum o scoți din cap, te dezbraci de ea, o lași în jos, ori o scurgi în adâncul pământului, ori o arunci în univers și îi dai comandă să se transformă în energie pură acum. Sau în curaj, sau în încredere, sau în, nu știu, în ce vrea parte. În acceptare, foarte bine. Partea ta subliminală, alege asta. Și te-ai eliberat de toată această frică, de toată această amintire, Aurelia. Gata, a dispărut pentru totdeauna. Accepți tot și toate. Pentru că toate experiențele, întâmplările noastre, oricare ar fi fost, oricât de traumatizante, dacă le acceptăm, noi putem să avem calea deschisă spre creație, în libertate. Nu ne mai împiedică nimic, nu ne mai întoarcem înapoi, nu ne mai cheamă nimeni în trecutul nostru niciodată, dacă acceptăm. Mergem mai departe, să tăiem cordoanele, să vedem dacă are cordoane cu persoanele din viață. Amalia, să mai curețe o dată. Îi chemăm pe toate în gând. Are, dar nu-i percep relații, nu-i mai percep relații karmice. Dar Cu cordoane are fostul foarte soț? multe. Cu tatăl, tații, doi tați, vezi care e situația, care e în viață, care nu, soțul, mama trăiește, nu, mama e decedată, fata e în câmpul ei, vezi ce apare, ce informații ți apare. Fata e în câmpul ei. Tatăl biologic are cordon la plexul ei solar. Tatăl, nu biologic, asta cum Adoptiv? spune? Adoptiv, da. Deci oarecum se hrănește de acolo? Nu, n-a apărut naturalul. Nici E mama. în viață sau nu? Asta, dacă n-a apărut la cei vii, înseamnă că nu e în viață, înțeleg? Da. Doar tatăl adoptiv zici că a apărut. Da. Ok, să curețe cordonul. Soțul, partenerul a apărut, colegii au apărut și foarte multe persoane, diferite persoane. Pe care le-a cunoscut de când s-a născut până în clipa de față, să curețe cordoanele, să declare acum că ierți, îi accepți, îi eliberezi, Aurelia, și tot ce ai creat la adresa lor greșit, pentru ei neplăcut, destructiv, cu gândul, cu vorba și cu fapta, alege acum să ștergi, să cureți pentru totdeauna aceste cordoane cu ei, îi eliberezi și te eliberezi. Accepți trecutul și cu ei, tot ce s-a întâmplat, ștergi cu buretele absolut tot ce s-a întâmplat, te-ai eliberat și i-ai eliberat. Să-și cheme sufletul, spiritul, să aibă încredere în părțile lor, în valorile lor autentice, puternice și reale, să și le amintească pentru a le folosi, și tu la fel, și mergem mai departe și la transgenerațional. M-am uitat puțin la fată și e, cum să spun, parcă percep o nerecunoaștere între ele. Parcă fata simțea ceea ce se întâmplă cu ea, îi simțea blocajele astea care le are, îi simțea entitatea, de acolo și nervozitatea, de acolo și nevoia de a nu face ceea ce spune mama, adică ceva de genul, parcă fata energetic simțea că aia nu e că asta nu e mama, știi? Își simțea mama blocată, simțea influența draconiană din câmpul ei. Deci nemulțumirile ei și parcă ar fi vrut să-i spună ceva, dar nu știa ce, de aici vine.
Corect. Percep mai degrabă, percep și un refuz al fetei de a se apropia de mamă. De acolo și senzația că parcă mama nu îi dădea informații corecte, de acolo și refuzul fetei de a face ceea ce spune mama. Da, era altă mamă, altă energie lângă ea. Ok, influențe neplăcute, destul de neplăcute. Da, iar soluția care o bea ea, percep că energetic o afecta și pe fată fiind în câmpul ei. De acolo și durerile de intestine, da. De stomac și de intestine. La fată? Uh-huh. Da, a avut oarece și ea probleme de genul ăsta. Ok. S-a înțeles, s-a curățat tot, absolut tot câmpul. Acum eliberăm și de transgenerațional încă o dată, să vedem dacă mai e ceva de curățat. La fel, Aurelia, orice ai creat. Da, este tatăl ei la transgenerațional și mama. Aha. Bun. Ce zic ei? Ce părere au despre amândoi sunt foarte... I-aș încadra puțin la indiferenți, ceva de genul... Mama e puțin, n-aș zice critică, e ceva de genul, parcă din privire o ceartă, de ce n-a avut grijă? De ce trebuie să stea atât de ce trebuie să stea atât prinsă în trecut? Cam așa o privește. În schimb, tatăl n-are nicio chestie, spune că menirea lui a fost doar să faciliteze venirea ei pe lume și atât. El nu putea să-i ofere lecțiile care i le-a oferit actualul tatăl adoptiv. I-a făcut rău vreodată? A agresat-o vreodată? Recunoaște? I-a cerut iertare? E mulțumită? Nu. El doar a adus-o pe lume și atât. Okay. Ăsta e tatăl biologic. Bun. Să curețe cordoanele și cu ei. Le-a curățat, a transmis informații, nici ea nu pare foarte afectată. Adică nu... Aurelia. Da, nu pare foarte... legată de ei. Bun, să le transmită să deconecteze de tot ce este pământesc. Iată, le transmite o informație foarte importantă, să deconecteze de tot ce este pământesc, ca să fie și mai liberi și mai conștienți de existența lor, spiritului, sufletului lor, de libertatea lor, să deconecteze de tot ce este pământesc, ca să fie liberi. Da. Și creatori și să fie fericiți acolo unde sunt. Hai să chemăm spiritul Amalia, că se pare că nu a avut o relație prea strânsă cu el. De aici, lângă ea. Aurelia cheamă spiritul și spune că dorești acum și de acum încolo să rămână lângă tine, în gândul tău, vorbești cu el, ce vrei tu. Îl iubești, ai încredere în el, să rămână cu tine, să te inspire, să-ți transmită răspunsurile la întrebări, să te susțină în toate demersurile, să caute căile cele mai potrivite pentru tine, să realizezi tot ce-ți dorești, să fii sănătoasă tu și fetița ta, să îți găsești serviciu potrivit, optim pentru tine, să-ți aducă belșug, prosperitate, mulțumire, încredere în tine, să fii mai autoritară, să faci tot ce trebuie și să nu te mai părăsească niciodată, să te inspire permanent. Spune-i să te atingă undeva pe corp, să vedem dacă îl percepi. Și ne spui și nouă dacă îl percepi, dacă nu, nu e nicio problemă. Mergem mai departe. Nu simt. Pe umărul drept. Da, vezi, tu aveai o oarecare percepție, Aurelia. Îl percepi într-un fel, ca formă, ca energie, ca mărime, ca nu știu. Nu știu. Eu asta și avem de gând să o întreb pe Amalia cum ești la capitolul ăsta. Nu știu. Nu, uite, te întreb eu pe tine acum. Primul răspuns care îți vine. Întreabă spiritul, din ce dimensiune a venit acum? Și ce număr îți apare? 1, 2, 3.
Ți-a apărut vreo informație, Aurelia? Nu. Ia vezi, Amalia, din ce dimensiune este? Din 5. Ok. N-ai perceput cifra asta, Aurelia? Nu. Nu ți-a venit sub nicio formă. Ok. Nicio problemă. Lasă că tu ai capacitatea și sunt sigură că o să se întâmple curând. Zi ce-și dorește ea să știe, cât mai are să-și deschidă probabil al treilea ochi, la asta se referă. Nu. Are de lucru? Mai are de lucru, nu? Bineînțeles. Întâi Ce anume? trebuie să-și găsească calmitatea. Întâi trebuie să-și asculte vocea interioară. Ea nici bine nu știe să se protejeze, spune, după perioada de metabolizare și ea vrea să-și deschidă al treilea ochi. E absurd, spune spiritul ei. Ca un Dacă copil și-ar la clasa deschide- 1 care vrea să intre la facultate, nu știi? Corect, dacă și-ar deschide acum al treilea ochi la capacitatea la care și-o dorește ea, asta înseamnă că în secunda 2, la cât e de panicoasă, zice că deși nu recunoaște, este foarte panicoasă, în secunda 2 ai găsi-o că ar fi conectată să se lumineze toate, mi-arată străzi, cum e autostrada la becuri, știi? Și ea să se epuizeze și nu știe de ce. Da. Dar ar fi la pământ. Are al treilea ochi deschis, dar nu-și ascultă intuiția, nu ascultă informația, nu are încredere momentan în informație, dar este deschisă exact cât îi trebuie, îi spune spiritul Dar ei. corpul nu e pregătit să-l folosească. Așa, ca rezumat, să zicem. Îl folosește. Nu este în echilibru suficient ca să-l folosească permanent. Nu mi-am dat seama exact ce i-a cerut ea când a început să vorbească cu spiritul ei, dar i-am auzit spiritul spunând: nu am de gând să fiu salvatorul tău, nu am de gând să fiu sclavul tău, nu am de gând să fac lucrurile pentru tine. Ca să pot să te ajut să colaborez cu tine, va trebui să înveți tu prima dată să le faci. Eu doar te țin de mână, eu doar te sprijin, eu doar fac lucrurile când văd de la tine voință ca să le faci. Ceva de genul că el a experimentat, el deja le știe, dar trebuie să le facă și ea. Pentru că tu ești o parte din spiritul, da. Probabil i-a fi cerut ajutor sau să o protejeze sau să... O să intru? Da. Să spun. De când am început să mă uit la sesiunile de hipnoză și de atunci am început și eu să comunic cu el și da, i-am spus să mă protejeze. Și să fie cu mine. Și am spus, îmi cer scuze că de multe ori poate nu percep ce vrea să-mi spună. Nu văd ajutorul lui și îmi cer scuze. Și mulțumesc că e lângă mine. A repetat exact așa: nu te gândi că sunt ca un ajutor de la primărie, vin exact când mă chem. Nu, eu sunt acolo în permanență, dar ca să poți să auzi ghidările mele, trebuie să faci liniște în interior. Să știi că mi-a venit exact și asta în minte în zilele astea, exact după ce îmi spuneam asta, ce am spus mai înainte, îmi venea oarecum în minte și această replică. Că întâi trebuie să fac liniște în mintea mea ca să pot să mă auzi ceva de genul. Păi cam atunci vine spiritul, Aurelia, când ești plină de iubire și de liniște. Atunci îl chem, nu să-i fii dictator, că asta nu o să se întâmple, nu o să asculte comenzile dictatoriale niciodată. Și mai sunt persoane care ordonă, știi? Adică, hai, dacă tot ești, vino și fă-mi, drege, hai să te văd. Hai. Știi, am mai avut noi cazuri de-astea. Ok. Unde am rămas? A terminat și cu transgenerațional, Da. să curețe, să taie, să transmită informații și să elibereze acum pentru totdeauna conexiunea cu energia pură a Pământului. Aurelia, hai să facem exercițiu. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie care se adâncesc până în centrul Pământului și te conectezi acum cu energia pură a Pământului, strălucitoare, luminoasă. Te conectezi cu blândețe, Aurelia, cu iubire și recunoștință, cu mulțumire și respect față de hrana pe care ți-o oferă, de susținerea, echilibrul, magnetismul pe care îl emite Pământul. Noi doar trebuie să ne conectăm, nu el ne face nouă un serviciu. Noi trebuie să fim conștienți ca să ne putem conecta cu această frecvență.
și ești acum un canal de energie între pământ și centrul capului tău. Te umpli de această frecvență și simți cum devii din ce în ce mai stabilă, mai încrezătoare, mai puternică, până în câmpurile tale. Toate celulele tale se umplu de această frecvență și din centrul capului, în o altă frecvență, un alt fascicul de energie, se răsfrânge în jurul tău și caută frecvența pură a sursei și conștiinței universale. Și cauți matricea ta originală, cu toate valorile cu care ai venit din sursă, cu toate capacitățile și talentele tale pe care le ai, pentru a profesa aici, pentru a te simți bine, pentru a trăi o experiență de bucurie, de plăcere, de tot ce vrei tu, în scopurile pe care tu le dorești, nu alții. Și te întorci cu această energie, frecvență și toate valorile tale în interiorul tău. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Activezi toate memoriile și puterea inimii, extinzi până în câmpurile tale și ștergi orice amprentă a trecutului tău de suferință emoțional. Ștergi pentru totdeauna. Și integrezi, rogi părțile tale 3 să se integreze suflet, spirit, minte. Să colaboreze de acum încolo permanent în beneficiul corpului tău. În cap. Da. Bine. Extindem energia și curățăm și casa, Aurelia. Să vedem dacă sunt portaluri acolo. 1. Mai ai obiecte religioase, Aurelia? Icoane, ceva, cruciulițe, cărți? Nu, am aruncat tot. Portalul probabil al dracu, ce e ăsta? Draconian. Al draconianului, da. Da, pe frământările tale. Venea probabil noaptea, ziua. Bun, închidem, sigilăm, echilibrăm cu energia cea mai înaltă frecvență în care ești acum, cu sursa. Ești conectată cu sursa, cu pământul, nu mai are nicio putere, puterea se află doar la tine, i-ai deposedat de tot și de toate. Și mașina a curățat-o. Ți-ai recuperat valorile și mașina. Da. Spațiul, toate obiectele și să vedem și robinetul abundenței, cum se prezintă. Picura. Va începe fluxul să curgă odată ce își va redeschide liniștea interioară, în momentul în care se va asculta ea pe interior, în momentul în care își va asculta corpul. Celulele ei vorbesc în permanență, spune spiritul ei, și nu doar ale ei. Celulele corpului nostru ne vorbesc în permanență, dar trebuie să le acordăm atenție. Trebuie să vorbim cu ei exact cum vorbim cu niște copii. Dacă vrem să ne ajute. Ca să le primim și mesajul, trebuie să avem liniște. Să aflăm ce își doresc ele, de ce sunt în suferință. Asta e cea mai grea treabă, după părerea mea. Să aflăm când un organ este în suferință, să aflăm ce îi lipsește, ce emoție l-a destabilizat și ce, de când și cum să ne comportăm ca să recuperăm frecvența inversă, emoția inversă. Așa e, Amalia? Perfect. Bun. Așa, robinetul abundenței i-a spus. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Cât era, Amalia, înainte? Energia ei, mai pus 70. Ok. Deci cât mai putea să lumineze. Mai putea să lumineze câțiva zeci de ani, nu? Cu energia asta. Pădurea aia sau ce era? Nu era pădure, era un drum de țară. Dar ea lumina becul de la stâlpul respectiv. Conștientizare, cât are? 73%. Mai are de lucrat cu mintea. Metabolizare câte zile? 10.
Da. Acum, hai să vedem, Aurelia, dacă mai ai puncte, dacă mai ai întrebări, nelămuriri, înainte să închidem. În momentul de față am o problemă cu mașina, curge non-stop lichidul de răcire. Așa. Și? Cam Hai. cât la sută mai funcționează în acest moment până duc la reparat? %38. Deci trebuie urgent dusă, că dacă era după Nu, 50, că eu, până în 50, da, că, dacă era după 50, mai era ce mai era. Așa. mulțumesc. Bun. Ce ai perceput, Aurelia? Cum te simți? Mă simt mai ușoară. E o schimbare, hă? Da, Te-ai recunoscut în descrierile Amaliei? da. Mhm. Bun. Ești bine? Mai ai ceva? Disconfort în corp? Mai vrei Nu. ceva? Ai de Nu, e lămurit ok. ceva? Mă simt ok. Hai, rămâi în frecvența asta, fii puternică, fii veselă, fii bine dispusă, fii comunicativă și hai să vedem dacă ne dai și acceptul de publicare ca să închidem, că metabolizare ne-a spus Amalia câte zile ai. 10. Da, da. Dau acceptul. Mulțumim frumos, vă deconectați Cu drag. de tot și de toate.